Bunicul de Barbu Ștefănescu de la Vrancea. Se scutură din salcâmi o ploaie de miresme. Bunicul stă pe prispă. Se gândește. La ce se gândește? La nimic. Numără florile care cad. Se uită în fundul grădinii, se scarpină în cap, iar numără florile scuturate de adiere. Pletele lui albe și crețe parcă sunt niște ciorchini de flori albe. Sprâncenele, mustățile, barba, peste toate au nins ani mulți și grei. Numai ochii bunicului au rămas ca odinioară, blânzi și mângâietori. Cine trânti poarta? Credeam că s-a umflat vântul. Oh, bată-vă norocul, dragi bunicului! Un băiețel și o fetiță, roșii și bucălați, sărutară mâinile bunicului. Bunicule, zise fetița, de ce zboară păsările? Fiindcă au aripi, răspunse bătrânul, sorbind-o din ochi. Păi, rațele n-au aripi, de ce nu zboară? Zboară, zise băiatul, dar pe jos. Bătrânul cuprinse într-o mână fata și în cealaltă băiatul. Oh, dragi bunicului! Și zâmbi pe sub mustăți și privi cu atâta dragoste că ochii lui erau numai lumină și binecuvântare. Bunicule, dar cocorii unde se duc când se duc? În țara cocorilor. În țara cocorilor? Da. Dar rândunelele unde se duc când se duc? În țara rândunelelor. În țara rândunelelor? Da. Bunicule, aș vrea să-mi crească și mie aripi și să zbor sus de tot, până la cer, zise băiatul, netezindu-i barba bunicului. Dacă o să-ți crească ție aripi, zise fata, mie să-mi prinzi o rândunică. Da, păi, ce fel? Și mie? Fata se întristă. Bătrânul o mângâie și zise băiatului. Bine, să prinzi și pentru tine, să prinzi și pentru ea. Ție două și mie două. Nu-i așa, bunicule? Firește, ție două, lui două și mie una. Vrei și tu, bunicule? Întrebă băiatul cu mândrie. Cum să nu? Mie un vultur. Ce fericiți sunt! Băiatul se urcă pe un genunchi și fata pe celălalt genunchi. Bunicul se joacă cu ei, copii bat din palme. Bunicul le cântă, măi cazace căzăcel, ce cați noaptea prin argel. O femeie uscățivă intră pe poartă cu două găleți de apă. Copiii tăcură din râs și bunicul din cântec. Era mama lor și fata lui, a bunicului. Cum îl văzu? Începu. Tată, și dumneata îi râzgâi, o să ți se sui în cap. Bunicul ridică mâna în sus, aducând degetele ca un preot care binecuvântează și zise. Lăsați-i pe copii să vină la mine. Bine, tată, bine. Femeia intră în casă. Bunicul sărută în creștetul capului și pe băiat și pe fetiță. Și iar începu râsul și jocul și cântecul. Bunicul obosi și se opri din joc. Copiii începură să-l mângâie. Din vorbă în vorbă, copiii se făcură stăpâni pe obrajii bunicului. Partea asta e a mea și partea asta a mea. Mustața asta este a mea și asta a mea. La barbă se cam încurcară. Bunicul îi împăcă zicându-le. Pe din două și copiii o răspicară cam repede că bătrânul strânse din ochi. Jumătate mie și jumătate mie. Și după ce o împărțiră frățește, începu lauda. Băiatul zise, mustața mea e mai lungă? Iar fata îi răspunse, ba, a mea e mai lungă. Și băiatul întinse de o mustață și fata de alta, ba a lui, ba a ei să fie mai lungă. Pe bunic îl trecură lacrimile, dar tăcu și îi împăcă zicându-le, amândouă sunt deopotrivă. Și-a mea, și-a ei, și-a mea, și-a lui. La obraj, cearta se aprinse mai tare. Partea mea e mai frumoasă, ba a mea că e mai albă. Bunicul zâmbi, ba a mea că e mai caldă.
ba a mea că e mai dulce, ba a mea că nu e ca a ta, ba a mea că are un ochi mai verde, ba a mea că are un ochi și mai verde. Bunicul abia se abținea din râs. Ba a mea, ba a mea! Și băiatul, înfuriindu-se, trase o palmă în partea de obraz a fetei. Fata țipă, sări de pe genunchiul bătrânului, se repezi și trase și ea o palmă în partea de obraz a băiatului. Băiatul, cu lacrimi în ochi, sărută partea lui și fata, suspinând pe-a ei. Mama lor ieși pe ușă și întrebă răstit: ce-i asta, mai copine astâmpărați? Obrajii bunicului erau roșii și calzi și, surzând fericit, îi răspunse fetei lui: lăsați-i pe copii să vină la mine.